Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre provocare și surpriză a lunii aprilie, bineînțeles. Am lipsit aproape o săptămână, am simțit nevoia să stau cu mine, a intrat Neptun în berbec și eu asta am simțit. Că am nevoie să stau mai mult cu mine, în pace și liniște interioară. Însă m-am întors cu această minunată etalare pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Hai să vedem. Provocarea lunii aprilie. 10 de bâte. Ești provocat să te descarci. Duci o greutate. Că e o greutate sufletească, că e o greutate fizică, că este un stres foarte mare. E ceva ce trebuie să finalizezi. Ești provocat să descarci o acumulare de energie, fie în corpul tău, fie în sufletul tău. Hai să vedem cu ce vine. Este un fel de finalizare. Trebuie să finalizezi odată pentru totdeauna. Nu mai poți căra acest bagaj. Cam asta este provocarea. Tu știi în ce area vieții tale, nu are importanță. Eu pot să-mi dau cu părerea, însă, wow, 7 de cupe, 9 de monede, Rege de spade și să mai vedem o carte, Temperanța. Ok, la capătul cărților, Paj de spade. Dragii mei, dacă voi sunteți provocați să vă descărcați, eu cred că este o încărcătură emoțională și mentală pentru unii dintre voi. Este o poveste iluzorie pe care o cărați după voi de foarte mult timp. Această poveste iluzorie nu te lasă să vezi. Nu are importanță despre ce vorbim, atenție, eu nu spun că este o poveste de dragoste. Pentru dintre voi poate este, da, într-adevăr, idealizezi o persoană, poate alții dintre voi idealizați niște planuri aici, da? Vise, stau într-o telenovelă, îmi fac planuri așa și mă gândesc, wow, cum ar fi, nu știu, hai să zic și o tâmpenie, ce aș face cu 10 milioane de euro? Așa îmi vine acum, nu știu de ce, poate unii dintre voi v-ați gândit la asta. E un soi de idealizare, de visare, de imaginație, un exces extraordinar de mare de imaginație într-un balon de săpun. Și acest balon de săpun imaginativ sau imaginar, da, te face ca viața de zi cu zi să fie cumva o corvoadă sau nu știu, un stres continuu. Tu trebuie să renunți la această bulă de săpun. Aici este momentul să începi să fii realist, să fii cu picioarele pe pământ și să spui, ok, da, stai puțin, eu pot să visez cu ochii deschiși, să-mi inventez povești nemuritoare cât vreau eu. Dar când văd că eu nu pot să... Când eu nu mai am energie, când văd că nu mai am energie din cauza imaginației excesive, nu rămâne altceva decât să mă pun cu picioarele pe pământ și să zic, ok, stop. Ce fac eu real cu ceea ce există în mintea mea? Pentru că ori idealizez o persoană care o car după mine de ani de zile și zic, hai, lasă că poate, hai că poate, hai că poate, și se vede că nu se poate, aici e vorba despre ok. Respectul de sine este foarte important. Pentru că aici nu există respect de sine atâta timp cât tot sperăm și sperăm, avem și speranța aici, da? Temperanța. Speranța moare ultima, domne, că lasă că o să fie bine, lasă că o să se trezească, lasă că și tot lași și strângi. Dar sunt doar fantezii, sunt doar iluzii. E ca și cum tu te minți singur, trăiești într-o bulă de minciună. Hai să nu o numim minciună, că nu e 7 de spade, însă e o păcăleală. Da? O păcăleală pe care o car după tine de cine știe câți ani, unii dintre voi, în detrimentul respectului de sine. Vreau să ne înțelegem, da? Și aici e ca și cum, într-un fel sau altul, ești provocat să renunți odată la bula aceea și să fii cu picioarele pe pământ și lucid, să ai discernământ,
Să vezi ce e real și ce nu e real din povestea asta. Că e vorba despre planurile pe care tu le visezi cu 10 milioane de euro, că e vorba despre o relație pe care tu, o persoană pe care tu o idealizezi și tot aștepți și speri, hai lasă că o să se trezească într-un anumit moment. Nu, aici e vorba despre ok, respect și discernământ. Nu pot să zic altceva. Deci tu vei vedea cu luciditate, cu adevărat, și vei vedea că nu a meritat într-un fel sau altul să pierzi atâta timp în această poveste iluzorie, da? Și nu-ți va fi ușor, bineînțeles, pentru că de-aia e provocare, nu va fi ușor să renunți la această poveste, însă atunci când folosim integritatea personală, discernământul și respectul de sine, atunci ca și cum dintr-o dată se așează liniștea în noi și zicem cum am fost atât de orb până acum și cum de până acum nu am fost în stare să văd că e doar o iluzie. Însă este o presiune, da? Provocarea pentru gemeni este o presiune, presiunea asupra acelor bule de săpun pe care le-au tot cărat după ei multe luni. Ia uite. Un mare adevăr pe care îl vei descoperi în această perioadă, care are legătură cu această bulă de săpun sau cu această persoană pe care tu ai idealizat-o, fiecare dintre voi știți la ce se referă această bulă de săpun. Aici vedem cum vin către tine niște informații. De unde, de neunde, nu contează cum ajung la tine aceste informații care te vor ilumina într-un fel sau altul. Și vei fi pregătit să pui punct, cruce, îmi vine să zic. Nu știu de ce mi iese așa. Pentru că aici e vorba despre o ușurare. Pentru că tu nu mai poți să cari povestea asta. Nu mai poți. Universul îți spune cât mai cari. Cât crezi că mai poți. Pentru că ești pe cale să te îngenuncheze această iluzie. Și aici e vorba despre a te împăca cu ideea că atunci când mintea este clară și avem discernământ și ne respectăm pe noi înșine, vedem realitatea de fapt. Și atunci ne liniștim, e ca și cum se așează un soi de pace înăuntru tău. Însă vin și informații. Foarte tare. Hai să vedem surpriza pentru voi. 3 cărți, foarte interesant. Regina de bâte. Deci iubesc tarotul de nu mai pot. 10 de bâte. Sunt cărți diferite, da? Sunt 2 seturi total diferite. Și pași de spade. Uite-le aici. În provocare. Și surpriza e aceeași. Sau e pe aceeași linie surpriza. Surpriza vine, hai să spunem așa, probabil la forța pe care tu o vei simți înăuntru tău. Pentru că regina de bâte are legătură cu respectul de sine. Așa cum l-am văzut aici în 9 de monede, în valoarea ta, regina de bâte își cunoaște valoarea și se respectă. Regina de bâte nu umblă după nimeni, regina de bâte este cea care alții umblă după ea. Ea este o regină, își cunoaște poziția și nu se vinde pe... Da? Ea zice, ok, dacă vrei să fii lângă mine, ești binevenit, dacă nu, ești bine plecat sau bine invitat de plecare, da? Deci aici vorba despre, ok, dacă tu reușești să treci peste provocarea asta și să scapi de acel 10 de bâte și 7 de cupe și se instalează în tine un soi de pace interioară, tu aici te vei pune pe picioare instant. Va fi instantaneu. Ca și cum în sfârșit te vezi pe tine într-un mod în care și pe tine te surprinde că indiferent cât de complicat a fost ultima perioadă, ai știut să rămâi ferm, ai știut să înveți ceva. Ai învățat ceva, de fapt. Ai învățat
să nu mai alergi după sau să nu mai susții pe cel care nu te să nu îl mai susții pe cel care îți dă motive să ai reticențe în ceea ce îl privește, să fii în gardă. Acel sentiment de gardă, pentru că regina de bâte percepe foarte mult, e foarte intuitivă. În momentul în care intuim că ceva e complicat, nu din cauza noastră, ci din cauza celorlalți, pentru că aici poziția este de vigilență în exterior. Da? În momentul în care intuiesc că din exteriorul meu ceea ce percep este foarte complicat și n-ar trebui să mai accept în viața mea așa ceva, atunci poziția reginei de bâte este una, hai să spunem așa, fără dus întors. Da? Hai să vedem ce iese. Foarte tare. Patru de cupe. Eremitul. 10 de cupe. Pentru unii dintre voi are legătură cu iubirea. As de cupe și judecata. La capătul cărților 3 de monede. 3 de monede, cartea echipei. În momentul în care simțim că nu facem parte dintr-o comunitate, da? Dintr-o relație unde să existe armonie, iubire, echipă, sprijin, ne sprijinim unii pe alții, unul pe celălalt, pardon. Începem să se deschid sau începe să se deschidă ochii, da? Surpriza este că tu, indiferent cât de complicată a fost această relație, ai încercat să o duci, însă acum vezi, pentru că vin acele informații despre care vorbeam, sau cel puțin intuiești că nu mai este drumul în comun alături de persoana asta. Drumurile voastre nu mai sunt, pentru că tu ești singurul care târăști de această relație. Nu aș spune că este vorba despre o despărțire finală, să zicem așa. Este despre un timp. Am nevoie de timp. Am nevoie să stau singur, am nevoie să mă izolez ca să pot să meditez, nu să mă pun în poziție de zen, ci să mă gândesc foarte profund, să fac o introspecție a acestei relații, să fac o introspecție a poziției mele în această relație, da, pentru că am dus o greutate în relația asta, însă pare că nu a fost decât o speranță iluzorie că o să fie bine. Și aici ceva se întâmplă pentru unii dintre voi. În momentul în care veți decide, poate tu ești cel care îi va da surpriza celuilalt, că ai nevoie de timp singur cu tine. Aici se produce o revelație. Pentru unii dintre voi se produce o revelație. Veți găsi răspunsul. Voi știți, aici pare că este un răspuns pozitiv. Că va fi despre o împăcare, dar n-aș spune că este o despărțire, este o distanțare, asta da, o distanțare, o distanță între tine și cealaltă persoană, distanță emoțională și distanță din cauza unor informații care probabil ajung la urechile tale și te fac în sfârșit să vezi că este foarte iluzoriu ceea ce tu trăiești. Și faptul că te izolezi într-un fel sau altul te va face să ajungi aici la o concluzie și la o revelație. O revelație care probabil îți va aduce foarte multă satisfacție. N-aș spune neapărat, da, poate să fie pentru unii dintre voi, poate să fie o împăcare, dar să fie o împăcare
cum spun, aș spune pentru cei care sunteți căsătoriți. Pentru cei care doar aveți o relație cu persoana respectivă, poate că o să ducă la ceva, la un alt nivel relația voastră, însă pentru cei căsătoriți poate fi o împăcare. Dar va fi o împăcare cu o pauză între voi doi, cu o distanță, cu nevoia de a medita profund asupra acestei relații, pentru că este o relație greoaie sau complicată, într-un fel sau altul. Poate sunteți de foarte mult timp împreună, poate sunteți de mici copii împreună, s-au acumulat foarte multe lucruri între voi, visele și speranțele au fost multe, dar deșarte, cumva s-a spart iluzie după iluzie, s-a spart vis după vis. Deci aici vorbim de lucruri profunde, însă cam despre asta este vorba în această perioadă. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc. E o bună perioadă de meditație, într-adevăr. Meditare profundă. Ne vedem data viitoare. Ciao!